Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Dar azi noapte au intrat tarifele în funcțiune. Cine a fost cu minte plătește mai puțin, cine n-a fost cu minte plătește mai mult. Ultimul care l-a supărat pe Trump a fost indianul, pentru că Modi cumpără 1,7 milioane de barili pe zi de la ruși, deși petrolul rusesc nu e la embargo, va trebui să plătească 50%. În același timp, elvețienii, ăștia sunt problema, 39%. Și pe medicamente s-ar putea să plătească 200%. În rest, cine a fost cu minte, Marea Britanie 10%, Europa și mai cu minte. A spus 15, dar se suspendă 6 luni, mai negociem ceva și mai vedem ce se întâmplă. Că uite, Europa nu ne-a pus reciprocitate 15 cu 15. Că tarifele astea spuse, vezi domne, dacă 10% plătesc englezii, 10% plătesc și americanii în Anglia, dar prețurile cresc, dar nu mai vând atât de multe englezii în Statele Unite sau europenii în Statele Unite. Pentru că poporul american de mâine, văzând că 50% hainele indiene mai scumpe și medicamentele alea de mâna a doua sunt 250% mai scumpe, genericele, o să apuce să facă ei. Păi uite Apple. Apple s-a dus la Casa Albă, că mai nou e cine-i dușmanul lui Trump și cine nu-i dușmanul lui Trump. Pentru cursul 16-17 august din București mai am 4 locuri. Grăbiți-vă că un curs restrâns, sunt doar 20 de inși, îl fac la București în timpul verii, mai ales pentru diaspora. Pentru întâlnirea de pe 22-24 august de la Covasna, din hotelul TTS, vă rog să vă grăbiți mai mult, pentru că acolo nu e un curs. Acolo veniți, e că vă plătiți, ați văzut și prețurile, sunt exact camera și mâncarea, o să stăm de vorbă. Încercăm ca o comunitate care a avut 1000 și ceva de oameni care au venit la curs, din aia să venim la a depăna amintiri, fiecare ce a învățat, ce putem face împreună și poate cine știe. Uite așa o comunitate care a început cu cursuri de bursă și financiare, schimbăm și țara asta. Deci vă aștept la Covasna, am organizat la ideea voastră această întâlnire, nu e un curs, e o discuție liberă, informală, care ține de vineri până duminică, e cum ar fi, scăpăm de neveste și mergem la Covasna, puteți veni și cu soția, Doamne ferește, să stăm de vorbă 3 zile. Deci nu uitați, 16-17 în București și după aia la nicio săptămână, 22-24 la Covasna. Apple s-a dus la Casa Albă, Tim Cook a pus acolo pe tabelă, a făcut show de rigoare, a spus că 600 de miliarde o să investească, 500 le-a anunțat, 100 vin imediat, în 4 ani de zile o să investească în America. Momentan sprijin o fabrică cu 2,5 miliarde care face ecranele de telefoane. În rest, vedeți voi americanii lucrând la banii la care lucrau chinezii, la Shenzhen, pentru Foxconn sau la care lucrează indienii ca să facă telefoane Apple, nu contează că telefonul Apple o să ajungă 3500. Sau poate rămâne aici, dar unde-i profitul atunci? Și atunci de ce crește firma Apple? Pentru că așa e mod acum. Și uite așa, față de vineri unde era la 6200, astăzi ne apropiam vertiginos de 6400, am și trecut un pic înainte de deschiderea pieței și mai aveam 30-40 de puncte și iar all-time high. Acum corectăm. Corectăm un pic acolo, 10, 20, 30 de puncte, că iar o luăm la galop de sănătate. Nu, AMD a dat rezultate proaste, foarte bune, dar nu atât de bune pe cât crescuse, că v-am să-l vindeți înainte, la 180-170 sau sunt 160, dar crește azi, că și AMD o să spună ce-l doare gura, 100 de miliarde investesc. Intelul, de exemplu, după ce Pat Gelsinger a luat 8 miliarde de la Biden și n-a făcut fabrica în Cleveland, pe banii contribuabililor americani, a promis că investește. Cum? Cu Larry Ellison, 500 de miliarde.
Și nu numai că n-a mai investit, dar l-a dat afară pe Pat Gelsinger, că era pila lui Biden, și a pus un chinez, mă rog, un american de origine chineză, care, vezi, domne, un senator de Arkansas a spus că are legături cu chinezii și trădează. Nu știu ce-o fi trădând Intel-ul, că ei nu reușesc să facă microprocesoare la nivelul Nvidia sau AMD, de-aia și acțiunea a ajuns la $20 și acum e la 19. De ce? Pentru că a venit Trump și a spus: CEO-ul de la Intel, o firmă privată altfel, trebuie să-și dea demisia. Deci la ora actuală Trump poate să schimbe CEO-ul la orice companie? Poate. Nu-l schimb când vrea el, cade acțiunea. Vrei să-l schimbi? Crește acțiunea. Vrei să faci ce spune Trump? Crește acțiunea. A trăit-o și Elon Musk. Cât a fost prieten? Acțiunea 480. Nu mai e prieten? 300. Și să duce într-o 100. Tot acolo e. Chit că vânzările de mașini sunt pe jumate. Dar totul e foarte bine. Foarte bine și frumos, pentru că le-a spus domnul Trump, miliarde intră în casele americanilor. În visteria statului american, acei 50% de la indieni, 25% de la mexicani, canadienii nu mai vorbesc, că ăștia vor fi și mai pedepsiți, o să intre, curg miliardele, dar cine plătește? Cine plătește taxele astea? Credeți cumva că brusc scade prețul la BMW și la Mercedes și la Rolex cu 15 sau cu 30%? Nu. Va crește prețul și consumatorul american, dacă vrea să cumpere din afară, plătește mai scump. Un fel de Georgescu. Boicotăm străinii care ne-au ocupat țara. Străinii care ne-au ocupat țara, ținând cont că americanii au fabrici pe peste tot în lume, au făcut ordine și disciplină, sunt jandarmul mondial de la al doilea război mondial încoace, i-au ocupat pe toți, le-au luat petrolul, le-au dat petrol, au făcut ce au vrut. Dar acum sunt supărați că au profitat alții. Păi n-a fost vorba că vrem piață liberă? Sau piața liberă e la modul la care cumpărați produsele noastre scumpe că vrem să trăim bine și noi nu cumpărăm produsele voastre ieftine? Vom vedea ce iese. Eu ceea ce cred e că nu vom vedea multe tăieri de dobânzi în curând. Doamne ferește să nu se ridice dobânzile, pentru că stagflația, dacă avea șanse să nu se producă, are din ce în ce mai multe șanse să producă. Să nu crească nici producția și totuși să crească inflația. Că tarifele astea pentru unii ciumă, alții mumă, dar oricum sunt puse. Și exporturile îți dă sute de miliarde. E adevărat, 50% la sute de miliarde sunt mulți bani pentru buget. Bugetul și, evident, datoria publică a Americii o să aibă o relativă îmbunătățire. Asta dacă să-și încasează. Că să nu uităm, dacă cumva indienii vând pe jumate decât au vândut până acum, asta înseamnă că și tarifele alea vor fi pe jumate. Și cum sunt cu 50% mai mult, e ca și cum am avea tarife de 25. La fel și dincolo, aveam 5, la europeni avem 15. Dacă europenii vând de 3 ori mai puțin cum vrea Trump, nici bani nu mai intră. Deci, într-o primă fază, da, vor intra. Dar cine va plăti? Ceea ce nu înțeleg nici europenii, nici americanii, care îl adulează pe Trump, este că ei vor plăti. Ei vor plăti la Walmart mai scump hainele chinezești, indiene sau mașinile Chrysler făcute în Mexic. Clar, pentru că mâine economia americană nu se poate apuca de asambla telefoane. Ia niște ani de zile. Și nu știu dacă Apple e curioasă să ia din banii acționarilor și să investească în America ca să producă telefoane mai scump. Gândiți-vă, dacă știți să produceți ceva ieftin și să vinde, de ce să le produc mai scump ca să vândă mai greu? Doar pe ca să-i dau satisfacție lui Trump? Și atunci eu cred că miliardarii au înțeles din experiența lui Musk, care n-avea diplomație, că trebuie să bată șaua cât e caldă. Trebuie să-l laude pe Trump, să se ducă la birou oval cum s-a dus Tim Cook și să spună, iată, 600 de miliarde, vrei 1 trilion? Scriu 1 trilion. Cel mai deștept ăla din Arabia Saudită. El are datorii la bănci și fondul suveran
mai mic de $1 trilion, de-aia a promis lui Trump că investește $1 trilion. Și că o să vină toate companiile americane să facă noua capitală The Line, în linie, așa, de 300 de kilometri Arabiei Saudite. Am senzația că toată lumea a luat-o razna. Și dacă a luat-o razna, la un moment dat, jocul ăsta se strică. Nu știm când. S-ar putea să mai batem în vara asta câteva recorduri all-time high. Pentru că cine cumpără? Micii investitori. Micii investitori cumpără. Mai mult, e o nebunie acum și pe private equity și pe piața de cripto. De ce? 401k, adică 401k, care este un fel de fondul de pensie al fiecărei firme cu angajați. Eu sunt angajat la Apple, pun 20.000, pune și Apple 20.000 sau 40.000, îmi pune acolo și banii ei gestionează tot Apple și foarte bine, vezi, domne, eu la sfârșit am pensie. Dacă ei câștigă, am pensie. Dacă pățesc ca la Lehman Brothers, muncesc o viață, sunt credincios lui Lehman Brothers și nu mai am pensie deloc, că e totul privat. Statul nu-mi dă pensie. Și atunci, mai mult, ce a zis Trump? Puteți să cumpărați cripto un 401k. Dacă eu vreau, de exemplu, în loc să-mi cumpăr acțiuni Apple sau să cumpăr nu știu acțiuni cu banii mei de acolo, să hotărăsc că vreau să cumpăr Bitcoin, foarte bine. Întrebarea e alta. La volatilitatea pieței cripto ne pun nicio restricție. Dacă să cumpăr doar Bitcoin, mai treacă meargă. Dar dacă pot să cumpăr orice și Dogecoin și mi se prăbușește Dogecoin-ul, apropo, vedeți, în câteva zile o să vă fac un video despre cea mai mare escrocherie care a avut loc între 2019 și 2022 în Dubai, cu platforma, un fel de MLM pe cripto, unde s-au fript de sute de milioane mulți fraieri și unde foarte mulți influenceri au luat bani, fotbaliști și așa mai departe, Ronaldinho, Figo, mari nume, Roberto Carlos, ca să facă publicitate. Așa că nu ratați. Afacerea Omega Pro, cea mai mare escrocherie în cripto. Dar până la una alta să revenim la domnul Trump, care îi lasă pe oameni să-și pună în banii de pensii și cripto și mai ales private equity. Private equity e un sistem care nu e listat. Private equity e celindra. Până când nu listez, până nu-mi dă firma aprobare, sper să mi-o dea, dacă nu mi-o dă o să mă lupt mai departe, pot să fac următorul lucru. Eu îți vând niște acțiuni și îți promit că la sfârșit o să câștigi mai mult. Poți mă țin de cuvânt sau poți să nu mă țin de cuvânt. Foarte multe firme de private equity strâng bani de la diversi oameni ca să investească unde? În imobiliare. Până acum, marea piața imobiliarilor era plină de private equity. Așa s-au strâns bani de la mulți străini care au cumpărat tot felul de parcuri întregi la noi. Tractorul Brașov, Steagul, când s-au dărâmat fabricile de la Tractorul, ce au făcut? Au luat terenul ăla și au făcut niște case. Evident că străinii care au investit au câștigat și mult. Dar nu totdeauna afacerea e bună. Cine o verifică? Nu mai avem ASF, oricum și dacă îl avem nu se pricep la nimic, nicio chestie, și o să avem tot felul de platforme de private equity în America care o să ne îndemne să cumpărăm bucăți, shares, token, ce vreți voi, și să le punem în 401k. Adică în 401k, în banii de pensii. Și dacă, Doamne ferește, vine o criză, și dacă, Doamne ferește, piața cripto cade cum a mai căzut o corecție de 50%, ăia ies la pensie fără pensie. Și după ce au muncit, au strâns și au pus banii acolo, banii se evaporă. E aici e riscul. Atâta timp cât cineva controlează de bine, de rău, corect sau incorect, tot e bine. E adevărat și ea pot fi cumpărați. Și Elon Musk a plătit 200 de milioane și a cumpărat Security Exchange Commission până amenda aia. Orice se poate, dar mai puțin. Nu uitați de ce a apărut criza din 2008. După criza din 29-32 s-a făcut o lege, Glass-Steagall. Legea aia dată de Roosevelt spunea: nene, vrei să te joci în bursă, ce vrei tu, vrei să te joci, iei banii investitorilor care acceptă așa ceva și te joci.
Dar dacă tu ești bancă comercială și ai depozitele oamenilor, nu poți să te joci și la bursă. Și a spart băncile în bănci comerciale și bănci de investiții. Din băncile de investiții, astăzi, după criza de 2008, n-a mai rămas decât Morgan Stanley și Goldman Sachs. Clinton a anulat această lege, întâi Reagan și după aia Clinton. Greenspan, care a fost un fel de favoritul lui Trump, că tot a tăiat dobânzile până la zero și le-a ținut 10 ani acolo, a spus că piața se autoreglează și așa de bine s-a autoreglat până în 2008. Când, ca să salvăm băncile și sistemul integral, am apelat într-o primă fază la 750 de miliarde de la contribuabili și după aia am tipărit 4 trilioane. A mai venit pandemia, am mai tipărit 12 trilioane și acum suntem cu 16 trilioane pe din afară. Și ne bucurăm, bani o să câștigăm, cumpărați tot ce cumpărați acum, vindeți mai scump. Vi se spune că pe termen lung S&P-ul nu poate decât să crească. Nu vi se spune și ce veți cumpăra cu $100. Dacă azi cumpărați 100 de Pepsi și mâine doar unul, aici e problema. Și dacă vrem să rezolvăm datoria publică a Americii, ea se rezolvă prin două metode. Cum s-a mai rezolvat și la alte țări, vezi Germania, ori război, ori inflație, ori amândouă. Cu tarife nu se va rezolva. Se va rezolva o lună, 2, 3, dar până una alta, de la începutul anului, deficitul americanilor e mult mai mare decât anul trecut. Și va fi mult mai mare la anul față de anul ăsta. Și atunci, unde sunt măsurile care reduc datoria publică? Care deja această datorie publică se bazează și pe niște bani din quantitative easing tipăriți pe care să chinuie Powell să-i retragă câte 25 de miliarde pe lună. Dacă să retragi 25 de miliarde pe lună, să ajungi la alea 10 trilioane care au mai rămas de retras, îți trebuie vreo 40 de ani. Și nu-i avem. Nu-i avem pentru că generațiile viitoare supărate o să voteze cu suveraniștii, o să facă ordine. Ce vină are fimea că eu o las cu datorii imense și ea trebuie să plătească? Ce vină are un copil american care se naște azi și care de la naștere, din prima zi, are de dat 106.000. Atâta e datoria publică împărțită la locuitorii Americii. După care, dacă intră și în câmpul muncii și nu produce aproximativ 300.000 în taxe și impozite, a muncit degeaba. Nu mi-ajută statul american. Tot sistemul e făcut rău. Până când nu se face ordine, nu se ia de la zero, greu de rezolvat problema datoriei publice a tuturor țărilor, că nu doar americanii sunt în situația asta. Evident, cine va fi mai îndatorat, ăla va avea de câștigat. Așa că nu vă bucurați că noi avem doar 60% datorie publică. Mai bine aveam 120% sau 140% din PIB, cum au grecii. Rămâne să vedem cum vor evolua piețele financiare. Eu nu vă îndemn să șortați, nu vă îndemn să jucați pe corecție, deși o corecție poate să vină. Nu cred că până la toamnă se întâmplă lucruri esențiale, dar dacă aveți ceva câștigat, vindeți, căde. Cumpără, vinde și regretă că n-ai câștigat mai mult. Din câștig puțin nu s-a spânzurat nimeni. Iar să intri pe maxime că pierzi oportunități, mai bine o oportunitate pierdută decât o oportunitate care se transformă în dezastru. Știți că toată lumea cumpără la bursă ca să vândă mai scump. Deci toți sunt speculatori. Cine vă spune că cumpără la bursă și nu vrea ca a doua zi acțiunile să fie dublu, se înșeală. Orice speculație care se termină prost, cum ăla nu o vinde în pierdere, devine investiție pe termen lung. Cam ăștia sunt investitorii pe termen lung. Ăia care au speculat, nu le-a ieșit și acum pe termen lung rămân investitori. Sau mai bine zis, mor cu acțiunile de gât. Și unele acțiuni mor înainte să moară ei. Toate bune!